Enurezisul, cunoscut comun sub numele de scăpatul în pat, este o condiție răspândită care poate fi stresantă atât pentru copii, cât și pentru părinții acestora. Înțelegerea acestuia dintr-o perspectivă psihologică poate ajuta părinții să abordeze situația cu empatie și suport. Iată o prezentare cuprinzătoare destinată părinților copiilor care suferă de enurezis. Ce este enurezisul? Enurezisul se referă la urinarea involuntară care are loc după vârsta la care, în mod obișnuit, se dezvoltă controlul vezicii urinare, în general în jurul vârstei de 5 ani. Este important să se facă distincția între enurezisul nocturn, scăpatul în pat pe timpul nopții, și enurezisul diurn, scăpatul în timpul zilei. Cel mai comun este enurezisul nocturn. Factori psihologici. Deși enurezisul poate avea cauze fizice, cum ar fi o vezică mică, infecții urinare sau modele profunde de somn, factorii psihologici pot juca, de asemenea, un rol semnificativ. Stres și anxietate, schimbările din mediul copilului, cum ar fi începerea școlii, mutarea într-o nouă locuință sau tensiunile din familie, pot declanșa sau exacerba enurezisul. Copiii nu își exprimă întotdeauna direct sentimentele, dar stresul se poate manifesta prin simptome fizice, cum ar fi scăpatul în pat. Pregătirea psihologică, la fel ca și în cazul altor etape de dezvoltare, cum ar fi mersul pe jos sau vorbitul, copiii variază în ceea ce privește pregătirea psihologică pentru a atinge controlul complet al vezicii urinare. Presiunea de a atinge această etapă înainte de a fi gata poate, de fapt, să întârzie procesul. Întârzieri în dezvoltare. Unii copii dezvoltă controlul vezicii urinare mai târziu decât alții. Acest lucru nu este neapărat un motiv de îngrijorare, dar poate fi frustrant pentru copil și părinți. Este important să înțelegem că această întârziere în dezvoltare este normală pentru unii copii. Cum să-ți susții copilul? Întărire pozitivă, răsplătește eforturile mai degrabă decât rezultatele. Celebrează nopțile în care copilul rămâne uscat, dar evită pedeapsa sau rușinarea pentru accidente. Acest lucru poate construi încredere și reduce anxietatea asociată cu scăpatul în pat. Crearea unei rutine. Stabilește o rutină nocturnă consecventă. Încurajează copilul să folosească baia înainte de culcare și limitează aportul de lichide seara pentru a ajuta la gestionarea enurezisului. Comunicare. Vorbește deschis cu copilul tău despre scăpatul în pat. Asigură-te că înțelege că este o problemă comună cu care se confruntă mulți copii și că nu este vina lui. Acest lucru poate alina sentimentele de rușine sau vinovăție. Căutarea ajutorului profesional. Dacă scăpatul în pat continuă sau dacă copilul tău arată semne de stres, ia în considerare consultarea unui psiholog. Aceștia pot oferi strategii adaptate nevoilor copilului tău și pot ajuta la abordarea oricăror probleme psihologice subiacente. Instrumente educaționale. Folosește cărți și materiale adecvate vârstei pentru a ajuta copilul să înțeleagă ce experimentează. Sentimentul de a fi informat poate reduce orice frică sau jenă pe care ar putea să o simtă. Concluzie. Înțelegerea enurezisului dintr-o perspectivă psihologică subliniază că aceasta este o parte normală a dezvoltării pentru mulți copii și, de obicei, nu este ceva de care să ne îngrijorăm. Cu strategii de suport, majoritatea copiilor depășesc enurezisul fără probleme pe termen lung. Ca părinte, suportul, înțelegerea și răbdarea ta sunt componente cruciale în ajutorul pe care îl oferi copilului tău pentru a naviga această etapă.